Salutare! Eu sunt Gabi și suntem pe malul Someșului Mic, lângă orașul Gherla, adică terenul meu de joacă din copilărie. M-am întors aici pentru a vă povesti puțin din experiențele mele de la orfelinatul de urși și ce provocări am avut ca să vă aduc săptămânal vești de la ursuleții orfani pe care îi îngrijim în munții Hășmaș până la eliberarea lor în sălbăticie. După cum probabil știți, la Centrul pentru Reabilitarea Urșilor Orfani, contactul ursuleților cu omul este minim, iar minim înseamnă că o singură persoană, Leonardo Bereațchi, fondatorul centrului, intră în țarcurile puiilor pentru a le verifica starea de sănătate sau pentru a le umple hrănitoarele cu formula de lapte cât încă sunt prea mici ca să consume mâncare solidă. Pentru a ne asigura că nu influențez în mod negativ dezvoltarea micuților și pentru a reuși în același timp să prezint cum trăiesc puii de aici, am abordat această problemă împreună cu Leo. El filma puii din interiorul țarcului când timpul îi permitea, iar eu am putut ocazional să-i filmez din exteriorul țarcului de la o distanță mai mare cu ajutorul unui teleobiectiv și stăteam camuflat în pădurea din apropiere. Vegetația deasă și mărimea țarcurilor fac filmarea puiilor o misiune dificilă. Faptul că se mișcă mult și sunt tot timpul atenți la orice mișcare sau zgomot mi-a îngreunat și mai mult misiunea, dar cred că am reușit până acum să surprindem detalii nemai văzute din viața acestor animale incredibile. Înainte să lucrez la acest proiect nu știam prea multe despre ursul brun și îmi făceam griji că nu o să reușesc să înțeleg și să transmit mai departe informațiile despre această specie și despre procesul de reabilitare. Dar din fericire, Leo mi-a furnizat multe informații și bibliografie pe această temă și mi-a răspuns răbdător la toate întrebările care de multe ori probabil erau puierile. Pe lângă provocările tehnice sau informaționale, am avut de luptat și cu natura în sine. Am fost surprinși de furtună pe un drum forestier, în timp ce ne deplasam către orfelinatul de urși. Au căzut brazi chiar în fața noastră, ghiozdanul cu toată aparatura mi s-a udat, dar aceasta nu mi-a fost afectată. A fost o luptă contra cronometru pentru a repara gardurile rupte de către copacii căzuți, ca să nu iasă ursuleții, iar munca în echipă a rezolvat și problema aceasta. Nici partea de vlogging nu mi-a venit chiar natural, statul în fața unei camere de filmat a fost la fel o provocare pentru mine. La început înregistrările îmi luau mult timp, mă încurcam destul de des și făceam uneori zeci de duble până când eram cât de cât mulțumit de rezultat. Încerc în continuu să îmbunătățesc procesul tehnic și de creație, dar probabil nu voi fi cu adevărat mulțumit niciodată. Sunt extrem de încântat pentru faptul că prin proiectul ăsta am avut ocazia să cunosc niște oameni incredibili din punctul meu de vedere, profesioniști adevărați, pasionați de natură și că am ocazia să vi prezint și vouă. Până acum pot să spun că lunile ce au trecut au fost după cum mă așteptam, o adevărată provocare și cu siguranță cea mai tare experiența mea de până acum. Vă mulțumesc pentru că urmăriți Eroi printre urși și că susțineți singurul centru pentru reabilitarea urșilor orfani din Europa. Fără ajutorul dumneavoastră, acest proiect nu ar fi posibil și sperăm că o să continuați să ne susțineți prin linkul de aici și prin interesul dumneavoastră față de natură. Eu sunt Gabi și ne vedem săptămâna viitoare.